Nu, mai aproape să nu fie, doar ca să poți să intri cu capul în față, da? Așa, deci aveți bine fir 90-11, 19-20 dublă, simple. Nu știu câte mai sunt, dar la intrare cu abrupție în config și restul stânga-dreapta. Da? Și ultimele normal, ultima albastră, apusă roșie, așa și figa și așa e roșie. Înțelegi? Deci n-are cum să, n-ai cum să... Albastră asta o boxezi, normal. Aia o boxezi după aia nu e. Asta n-ai cum să ajungi așa. Nu, că sunt două, n-ai văzut dintele scaun. E foarte departe, n-ai cum să. Din albastră te duci drept. E sosire așa. E ca o sosire mai îngustă, înțelegi? N-ai cum, că dacă te duci la aia înseamnă că te-ai oprit în loc, n-ai făcut nimic. Nu vă gândiți la aia, nu o să greșiți acolo. Important, cel mai important este ritmul. N-am reușit să boxez, nu-i nimic. Mă duc mai departe și o boxez următoarea, dar să fiu tot timpul în față cu brațele. Nu rămâneți pe spate, mai ales în fir, toți copiii care au abandonat, rămân în fir pe spate și gata. Este mai lung, sunteți mai obosiți, eu sunt de acord, dar nu rămân pe spate. Chiar dacă frânezi, mergeți până jos. Am ieșit din slalom, Doamne ferește, mergeți până jos, nu s-ar putea. Da? Dar nu aveți de ce. V-ați rezistat, azi e mai bine, nu viață. Nu viață, nu sunt banane. Deci trebuie să fie rit, Jordi, ordonat, echilibrat și în slalom, tată, da? Ca a doua, un pic te-a prins, te-ai bramburit, nu ai fost atent. Concentrat, se poate. Puteți mult mai mult. Noi nu avem treabă cu locurile astăzi. Cu timpii ne uităm, sigur, la timp, dar orientativ. Dar Mihnea, a fost foarte bine. Nu mai îmi zici întreba și nu contează locul, mă, încă nu ne batem. O să ne batem și la primele locuri, aveți încredere în mine. Dar fără antrenament nu putem. Am făcut 2 antrenamente în porți, pe Bradu, ce? De slalom și venim la 45. Deci, ideea e să merg echilibrat, lângă băți, până jos. Victor, tu poți să-i dai bătaie. A fost bine. Mihnea, încearcă să nu rămâi aici, că ai văzut, te lasă maioneza. Ridică-te un pic, că în momentul când te și ridici un pic, mușchiul tău să odihnești. Da? E ok. În fir, care boxați în fir. Mâinile mai tari unde-s două, da? Sunt două familii. Mai cu, da? N-am reușit să boxez una, Edi, nu mai duc brațul ăsta, că există, da? Hai, că se poate. Se poate. Rin, hop, hop. Sasule, nu stai deloc. Nu să nu te văd dormind, da? Hop, hop, hop. N-ai reușit să boxezi, nu contează. Ai văzut? Ăla, merge la mers, mă văd și a venit bine ca tine. Dar văd de rău, departe. Dar fiindcă a avut ritm, vine bine la ceas. Ritm. Și o să vină și boxarul. Nu știu, că și la uriaș, la început. Asta e, nu te mai gândi, nu mai ai cum să sari ultima poartă, îți garantez eu. Și la uriaș, la primul concurs ai sărit. Nu te-a mâncat nimeni, nu te-a murit. E vorba de cât, ca la școală, câte teme fac, câte extemporale dau, câte nu dau. Așa e, câte antrenamente am, câte concursuri am în picioare. Da, copiii toți au mai multe concursuri, mai multe antrenamente, dar și v-ați bătut cu ei. Ați avut o grămadă de spate care ați bătut și care fac faptul pe sexualul. Deci e în regulă. Dar nu putem să câștigăm la viteză decât în timp, în antrenament. Acum mă interesează tehnica, să fiți din timp, să nu întârziați viajele și ritm. Ritm, nu viteză, dar ritm. Hop, să nu stau. Dacă ai mai și viteză. Bineînțeles, dar nu ca vorbim. O stau cu voi la plecare.
ajung aici în drevăr cu instanța tot predat. Și fără frică merg, fără frică. E, undeva aici se poate de aici, da? Eu să stea pe zăpadă, merg să derapez să-i văd mai jos. Da? Așa. Fetele și tot la treabă.
Hai, Victor! Hai, Magda! Hai, Magda! Haide, haide! Aha! Hai, hop! Zi, sus, hop! Haide! Haide, haide! Hop! Zi! Are și schimbă. Banana agresivă. Sunt 700 de euro. Florine! Zâmbiți că sunt cu televiziunea!
Să ne vedem sănătoși! Mulțumim mult!